Salutare tuturor! Vești bune de pe frontul din Ucraina și nu doar de pe frontul din Ucraina, ci și din Marea Neagră, unde rușii au pierdut două nave din flota fantomă cu care transportau petrol în lume pentru a-și finanța mașinăria de război. Este vorba despre aceste două nave. Și mai avem o veste bună pe astăzi. Brigada 37 de pușcași marini eliberează Ivanivka și au prizonieri invadatori din regiunea Dnepropetrovsk. O analiză foarte, foarte interesantă a celor de la Militarnăi. Vedem harta cu locul desfășurării ostilităților. Unitățile brigăzii 37 separate de marină au efectuat o serie de operațiuni de căutare și atac în zona de responsabilitate a Corpului 20 Armat al Forțelor de Apărare ale Ucrainei din regiunea Dnepropetrovsk. Brigada a raportat acest lucru. Pușcașii marini au curățat cu succes Ivanivka, partea comunității Mejova din districtul Sâlnernicove, împreună cu periferia sudică a așezării, eliminând o parte din pozițiile inamice rămase în acest sector al frontului. În urma operațiunii, apărătorii ucraineni au eliminat 53 de soldați ruși și au luat alți 19 prizonieri de război. Este demn de remarcat faptul că toți invadatorii capturați aparțineau regimentului 228 de asalt al diviziei 90 de tancuri. Brigada a subliniat că operațiunea a confirmat încă o dată că orice prezență a trupelor rusești pe teritoriul ucrainean se încheie inevitabil pentru ele cu pierderi și cu răspundere. Este demn de menționat că în această zonă rușii continuă să încerce să străpungă apărarea Ucrainei. Conform raportului oficial al statului major general al Forțelor Armate ale Ucrainei, inamicul a executat 56 de asalturi în zonele Ialta, Tolsti, Ivanivka, Andriivka, Oleksandrograd și vedeți toate aceste localități înșirate aici. Militarnăi a relatat anterior că pe 23 noiembrie 2025 unități ale brigăzii 42 mecanizate separate au curățat adăposturile rusești din apropierea așezării Novopavlivka. Forțele de apărare ucrainene au atacat un atelier de reparație aeronave Tu-95, o rafinărie și o infrastructură petrolieră offshore din Rusia. În noaptea de 29 noiembrie, forțele ucrainene au executat o serie de atacuri pe teritoriul rus. Pizda. O Boże. Oh, wow. Statul Major General al Forțelor Armate ale Ucrainei a confirmat atacurile.
Una dintre principalele ținte a fost uzina de reparații avioane Beriev din orașul Taganrog, regiunea Rostov. Facilitatea se ocupă de modernizarea bombardierelor strategice Tu-95 și a aeronavelor de avertizare timpurie A-50. Conform informațiile preliminare, atacul a provocat un incendiu într-un atelier de reparații Tu-95. O altă țintă a fost infrastructura terminalului petrolier offshore al portului Tuapse. Distrugerea unui rezervor vertical RV5000 a fost confirmată. Potrivit centrului operațional, incendiul a cuprins aproximativ 250 metri pătrați și a avariat o parte din echipamentele tehnice. Nu au fost raportate daune la rezervoarele de stocare. Uzina are o capacitate de procesare proiectată de aproximativ 6,25 milioane de tone pe an. Produce benzină, motorină în vid, păcură, sulf și distilate de condensat de gaz. Facilitatea este, de asemenea, singurul furnizor de servicii de alimentare cu apă, epurare a apelor uzate și transport al energiei electrice pentru așezările și siturile industriale din apropiere. Rezervorul are o capacitate de 5.000 de metri cubi și este utilizat pentru depozitarea petrolului și a produselor petroliere. În plus, forțele ucrainene au atacat rafinăria de petrol Afipski din regiunea Krasnodar. Uzina joacă un rol cheie în furnizarea de combustibil unităților militare rusești. Potrivit ASTRA, dronele de suprafață ucrainene au dezactivat, de asemenea, miercuri dimineață, terminalul maritim al consorțiului conductei caspice din zona Novorossiysk. Una dintre structurile de acostare a suferit avarii critice în atac, devenind inoperabilă. Axios relatează că SUA vor să ajungă duminică la un acord asupra a două chestiuni cheie cu reprezentanții Ucrainei. Americanii doresc să rezolve două probleme cheie nerezolvate la o întâlnire cu delegația ucraineană de duminică la Miami, referitoare la garanțiile teritoriale și de securitate pentru Ucraina. În timpul discuțiilor de duminica trecută de la Geneva, Ucraina și Statele Unite au ajuns la un acord fundamental asupra tuturor aspectelor, cu excepția a două, teritoriul și garanțiile de securitate. Un oficial american anonim a declarat publicației că Casa Albă dorește să rezolve duminică diferențele privind cele două probleme. Ucrainenii știu ce așteptăm de la ei, a spus el. Delegația ucraineană, condusă de secretarul Consiliului Național de Securitate și Apărare, Rustem Umerov, se află deja la Miami pentru o întâlnire programată la exclusivistul club de golf Shell Bay, proprietatea lui Steve Witkoff. Pe lângă Umerov, delegația ucraineană îi include pe viceministrul de externe Serhii Kaisliția, ambasadorul în Statele Unite Olha Stefanishina, șeful statului major general al forțelor armate ale Ucrainei, Andriy Ignatov, și reprezentanții ai serviciilor secrete ucrainene. Delegația americană îi include pe secretarul de stat Marco Rubio, Steve Witkoff și ginerele președintelui SUA, Jared Kushner. Dacă ați urmărit până la final acest material, vă mulțumesc mult. Nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.